I-am cumpărat fiicei mele un ceai detox, crezând că o va ajuta să se simtă mai bine. Soțul ei s-a uitat la pachetul de un verde aprins din mâinile mele și a spus că doar porcii beau așa ceva. Acele cuvinte au tăiat mai adânc decât ar fi putut-o face vreodată orice cuțit. Astăzi am să vă spun ceva ce nu am crezut niciodată că voi împărtăși. Înainte de a începe, v-aș fi cu adevărat recunoscătoare dacă v-ați lua un moment să dați like acestui video și să vă abonați la canal. Mă ajută să continui să împărtășesc aceste povești cu cei care au cea mai mare nevoie de ele. Numele meu este Elena și locuiesc într-un mic apartament din București, la etajul 3 al unei clădiri interbelice unde caloriferul pocnește toată iarna, iar scara de incendiu dă spre o alee îngustă plină de tomberoane. Tapetul se cojește lângă tavan, un model floral decolorat care era deja demodat când m-am mutat acum 30 de ani. Scândurile podelei scârțâie sub greutatea mea, mai ales lângă bucătărie, unde îmi petrec majoritatea dimineților făcându-mi cafeaua în aceeași cană ciobită pe care o folosesc de când a plecat soțul meu. Apartamentul nu e mare lucru, dar e al meu. Fiecare zgârietură de pe podeaua de lemn spune o poveste. Adâncitura de lângă ușa de la baie, de când Ana a învățat să meargă pe bicicletă în casă într-o zi ploioasă. Pata de apă de pe tavanul din sufragerie de când a dat pe afară cada vecinului de sus acum 3 ani. Retușurile de vopsea pe care le-am făcut singură, niciodată potrivind perfect culoarea originală, creând un mozaic de nuanțe ușor diferite de crem. În unele dimineți, când lumina intră exact cum trebuie prin ferestrele orientate spre est, pot vedea fire de praf plutind în aer, dansând în razele aurii ca niște mici fantome ale tuturor anilor pe care i-am trăit aici. Clădirea mea este plină de sunete care au devenit ca niște vechi prieteni. Doamna Popescu de la etajul 2, care pune muzică de petrecere în fiecare sâmbătă dimineața în timp ce face curățenie. Cuplul de la etajul de sus, ai căror pași îi pot urmări pe tavanul meu, el greoi și hotărât, ea ușoară și rapidă. Administratorul Ilie, care este aici de aproape la fel de mult timp ca mine, fluierând în timp ce repară lucruri, mereu aceleași 3 melodii. Și porumbeii, Doamne, porumbeii care se cuibăresc pe scara de incendiu, gângurind și zgâriind în zori până când bat în geam să-i alung. În acea duminică dimineață, când am auzit acele cuvinte, purtam vechiul meu cardigan albastru, cel cu nasturele lipsă de la bază. Mâinile îmi erau reci, în ciuda aburului care se ridica din ceaiul meu. Luasem acel ceai detox de la plafarul de pe Calea Victoriei, cheltuind aproape 90 de lei pe care nu mi-i permiteam cu adevărat, pentru că femeia de la Tejghea a spus că ar ajuta la inflamație și energie. Magazinul mirosea a santal și ghimbir proaspăt, cu rânduri de borcane de sticlă pline cu ierburi și pulberi vrac. Femeia care lucra acolo poate de 30 de ani, cu părul lung împletit și ochi blânzi, ascultase cu răbdare în timp ce îi explicam despre oboseala constantă a fiicei mele, despre plângerile ei legate de durerile articulare. Îmi arătase 3 amestecuri diferite, lăsându-mă să le miros pe fiecare, explicându-mi proprietățile turmericului, ghimbirului și ceaiului verde. Îl alesesem pe cel mai scump pentru că voiam ce e mai bun pentru Ana. Întotdeauna ce e mai bun pentru Ana, chiar dacă asta însemna că va trebui să renunț la a-mi cumpăra ghetele noi de iarnă de care aveam nevoie, cele prin care nu intra apa când ploua. M-am gândit imediat la fiica mea, Ana, la cât de obosită părea mereu, cum se plângea de durerile articulare. Mi-am imaginat fața ei luminându-se când îl voi da, poate îl vom bea împreună, vom vorbi ca pe vremuri, când era mai mică și încă își dorea compania mea. Ne-am imaginat stând la insula ei de bucătărie elegantă, cea cu blat de marmură care probabil a costat mai mult decât chiria mea pe 3 luni, râzând de ceva prostesc, împărtășind secrete așa cum făceam în liceu când îmi povestea totul despre ziua ei. Am și exersat ce voi spune când îl voi da, am stat în fața oglinzii de la baie în acea dimineață, ținând pachetul de ceai, încercând diferite replici de deschidere. Am găsit ceva ce ar putea ajuta cu nivelul tău de energie. Prea clinic. Uite ce am luat pentru tine, scumpo. Prea disperat. În cele din urmă, m-am hotărât la ceva casual, ceva care să nu pară că mă străduiesc prea mult, că nu speram ca acest mic cadou să-mi cumpere o invitație la prânz.
poate la cină. Dar când am ajuns la vila lor din Dorobanți în acea duminică, ducând ceaiul într-o punguță de cadou cu hârtie de mătase pe care o păstrasem de la Crăciun, totul s-a simțit greșit din momentul în care am intrat. Casa în sine era frumoasă, 3 etaje de perfecțiune renovată cu mulaje originale și finisaje moderne, genul de loc care apare în revistele de design interior. De fiecare dată când îi vizitam, mă simțeam mică și ponosită, de parcă aduceam noroi pe podelele lor imaculate doar prin simpla mea existență. Ana abia și-a ridicat privirea din telefon. Stătea pe canapeaua lor de piele, genul care costă mii de euro, purtând colanți de yoga care probabil costau mai mult decât întreaga mea ținută. Părul ei era prins într-un coc dezordonat, dar era genul de dezordine pe care femeile bogate o obțin cu produse scumpe și tehnici de coafat. S-a uitat la mine când am intrat, a spus un salut mamei într-un mod distrat, care însemna că de fapt nu mă vedea deloc, și s-a întors la scrollat. Soțul ei, Andrei, era în bucătărie, purtând un ceas scump pe care nu-l mai văzusem, genul care atrage lumina și strigă bani. Își făcea un espresso cu espresorul lor sofisticat, genul cu toate clopoțeii și zorzoanele pe care le văzusem în vitrinele cafenelelor. Mașinăria șuiera și gâlgâia și nu s-a întors când am intrat. Nu mi-a recunoscut prezența până când nu am stat chiar acolo, ținând stângaci punga de cadou ca un copil care așteaptă atenție. Bucătăria mirosea a cafea proaspătă și altceva, ceva scump și nefamiliar. Renovaseră recent, adăugând un răcitor de vinuri și un al doilea cuptor, electrocasnice de lux, care știam că valorează mai mult decât o mașină. Totul strălucea, oțel inoxidabil și cuarț alb, fără o singură pată sau amprentă. Bucătăria mea, cu aragazul ei vechi și blaturile de pal ciobite, părea la ani lumină de această perfecțiune sterilă. S-a uitat la punga din mâna mea cu ceva asemănător disprețului, ochii lui mutându-se de la hârtia de mătase mototolită la haina mea uzată, la fața mea, evaluând și respingând dintr-o singură privire rapidă. Când am scos ceaiul și am explicat pentru ce este, încercând să par entuziastă și de ajutor, mai degrabă decât disperată după aprobare, buza lui s-a crispat. Ar trebui să ajute la inflamație și energie, am spus eu, vocea mea ieșind prea tare în bucătăria tăcută, prea dornică. Femeia de la magazin a spus că are turmeric și ghimbir și... Atunci a spus-o, că doar porcii beau așa ceva. Cuvintele au plutit în aer ca fumul, acre și sufocante. Le-am simțit lovindu-mă fizic, ca un pumn în stomac. Mâinile au început să-mi tremure, pachetul de ceai foșnind în strânsoarea mea. M-am uitat la Ana, așteptând să mă apere, să-i spună că a fost nepotrivit, că nu poate vorbi așa cu mama ei. Ea a râs. Nu râsul nervos al cuiva inconfortabil, nu un râs care să spună că Andrei a mers prea departe, ci un râs real, de parcă ar fi fost de acord. Capul ei s-a dat pe spate, dinții ei albi și perfecți s-au arătat și a râs de parcă ar fi spus ceva cu adevărat amuzant. Ca și cum compararea mamei ei cu un porc ar fi fost doar o altă glumă pe care o împărțeau, un alt mod pentru ei de a se lega prin superioritatea lor. Am simțit cum mi se strânge pieptul. Punga de cadou mi-a alunecat din degete, aterizând pe podeaua lor imaculată cu un bufnet moale. Hârtia de mătase s-a împrăștiat, mototolită și ieftină pe gresia lor scumpă. Nimeni nu a ridicat-o, nimeni nu s-a mișcat. Andrei a luat o înghițitură din espresoul său cu ochii pe telefon. Ana își întorsese deja atenția spre ecranul ei și eu am stat acolo, invizibilă și umilită, simțind că s-ar putea să mă sufoc în propria mea rușine. Am dat totul acestei familii, fiecare fărâmă de putere pe care o posedam, fiecare leu pe care l-am putut aduna. Când Ana avea 7 ani și voia lecții de pian, am lucrat ture duble la restaurantul din Militari, picioarele umflându-mi-se în pantofi până când abia mai puteam merge acasă. Îmi amintesc acele nopți atât de clar. Începeam la 6 dimineața, restaurantul abia deschizându-se, mirosul de bacon și cafea umplând aerul. Lucram în timpul aglomerației de la micul dejun, apoi la prânz, luam o pauză de 2 ore în care stăteam în spatele clădirii cu pantofii scoși, picioarele sprijinite pe o ladă de lapte, încercând să nu plâng de durere.
Apoi mă întorceam pentru tura de seară, uneori lucrând până la miezul nopții sau mai târziu dacă cineva avea nevoie de înlocuitor. Patronul, un român pe nume Dumitru, îi părea rău de mine. Îmi strecura bacșișuri suplimentare când putea, mă lăsa să iau acasă produse de patiserie rămase pentru Ana. Ajungeam acasă după ce ea adormea, epuizată dincolo de cuvinte, și intram în camera ei și o priveam cum respiră, această persoană mică și perfectă pe care o făcusem, și mă gândeam la lecțiile de pian pentru care se rugase. Văzuse o fată la școală care cânta, venise acasă cu stele în ochi vorbind despre cât de frumoasă era muzica, cum voia să învețe. Și eu spusesem da, pentru că nu puteam suporta să o dezamăgesc, nu puteam suporta să fiu mama care trebuia să spună nu viselor fiicei sale. Acele lecții de pian costau 350 de lei pe săptămână. 350 de lei, care însemnau că am purtat pantofi cu găuri încă un an. 350 de lei, care însemnau că am mâncat fulgi de ovăz la cină mai multe nopți decât nu. Dar când o luam de la lecții și ea vorbea entuziasmată despre ce învățase, cântând game pe brațul meu cu degetele ei mici, simțeam că merită. Totul merita dacă o făcea fericită. Îmi amintesc cum căram cumpărăturile pe 3 etaje în căldura verii, plasele tăindu-mi în palme, doar ca ea să aibă fructe proaspete în fiecare zi. Liftul din clădirea noastră a fost stricat mai mult decât a funcționat de-a lungul anilor. În cele mai rele zile, în august, când căldura face casa scării să pară un cuptor, trebuia să mă opresc la fiecare palier, cu inima bătându-mi să-mi iasă din piept, transpirația curgându-mi pe spate, plasele de plastic lăsând urme roșii adânci pe mâinile mele. Dar căram acele cumpărături, fructele bune, bio de la piață, care costau de 2 ori mai mult decât cele de la magazinul obișnuit, pentru că învățătoarea Anei trimisese acasă un bilet despre importanța nutriției pentru copiii în creștere. Când tatăl ei ne-a părăsit, când avea doar 12 ani, am ținut-o în brațe în timp ce plângea și i-am promis că totul va fi bine, chiar dacă mă înecam în facturi și frică. Plecase în aprilie, imediat după sezonul de taxe, și mi-amintesc că am aflat că nu va veni nicio rambursare, că golise contul nostru de economii înainte de a pleca. Avusese o aventură cu o femeie de la biroul lui, cineva mai tânără și mai drăguță și fără povara unei fiice de 12 ani și a unui apartament înghesuit din București. Ana a plâns săptămâni întregi. Se trezea noaptea strigându-l și eu mergeam în camera ei și o țineam în brațe, propriile mele lacrimi căzându-i în păr. Îi spuneam povești ca să o distrag, îi cântam cântecele de leagăn pe care îi le cântam când era bebeluș, îi promiteam că vom fi bine, că nu avem nevoie de el, că ne avem una pe cealaltă, și asta era de ajuns. Dar facturile continuau să vină. Chiria, utilitățile, lecțiile de pian pe care nu mă puteam hotărî să le anulez, pentru că deja își pierduse tatăl și nu puteam să-i iau și muzica. Am luat de lucru în plus, făcând curățenie în case în weekenduri. Spălam toaletele altor oameni, stăteam în genunchi să le curăț podelele, ștergeam praful de pe mobila lor scumpă și le udam plantele. Ajungeam acasă mirosind a produse de curățenie, cu mâinile aspre de la chimicale, și mă frecam în duș până mi se înroșea pielea, încercând să mă simt din nou curată, încercând să mă simt mai mult decât o femeie care curăța mizeria altora. Am plătit pentru facultatea ei, fiecare semestru, luând împrumuturi pe care încă le plătesc chiar și acum, la 64 de ani. Ana voise să meargă la o universitate privată scumpă, cu o taxă care mă amețea. Consilierul școlar sugerase școli de stat, spusese că erau mai realiste pentru situația noastră financiară. Dar Ana își pusese inima la acea universitate, la a trăi în centrul Bucureștiului, la a face parte din acea lume a cafenelelor, culturii și oportunităților. Am stat ore întregi cu formularele de ajutor financiar, completându-le cu mâini tremurânde, văzând cum cifrele se adună la ceva imposibil. Taxa singură era peste 45.000 de lei pe an. Chiar și cu niște burse și ajutoare aveam nevoie de împrumuturi, multe împrumuturi. Femeia de la bancă s-a uitat la mine cu compasiune și m-a întrebat dacă sunt sigură, dacă am luat în considerare alte opțiuni. Am semnat hârtiile oricum, 4 ani de hârtii,
De privit cum datoria crește din ce în ce mai mult, știind că voi plăti pentru ea mult timp după pensionare. Dar mi-am spus că merită. Ana primea o educație, devenea cineva. Va absolvi, va obține un loc de muncă bun și va fi mândră de ceea ce a realizat. Poate că își va aminti cât de mult am muncit pentru a face posibil acest lucru. Poate că se va uita înapoi într-o zi și va înțelege sacrificiul. I-am dat avansul pentru nunta ei 90.000 de lei pe care îi economisisem pentru propria mea pensie, bani pe care îi câștigasem făcând curățenie în case în weekenduri, când restaurantul nu era de ajuns. Pusesem deoparte câte puțin în fiecare lună timp de ani de zile, ascunzându-i într-un cont separat de care tatăl ei nu știa înainte de a pleca. Trebuia să fie plasa mea de siguranță, perna mea pentru bătrânețe, pentru când corpul meu va ceda în cele din urmă și nu voi mai putea munci. Dar când Ana s-a logodit cu Andrei, când a venit la mine cu reviste de nuntă și planuri entuziaste, nu am putut spune nu. Voia o nuntă mare, ceva frumos și memorabil. Familia lui Andrei era bogată, ei organizau cina de repetiție la un restaurant scump din București, iar Ana simțea presiunea de a egala contribuțiile lor. A venit la apartamentul meu într-o seară, s-a așezat pe canapeaua mea veche și a spus: „Mamă, am nevoie de ajutor. Părinții lui Andrei plătesc pentru atât de multe și vreau să contribui și eu, dar nu am nimic economisit." S-a uitat la mine cu acei ochi, aceiași ochi care se uitaseră la mine când avea 7 ani și voia lecții de pian, când avea 12 și tatăl ei a plecat, când avea 18 și visa la facultatea scumpă și m-am auzit spunând: „Am niște bani economisiți, îi poți avea pentru nuntă." Ușurarea de pe fața ei a făcut să pară că merită în acel moment. M-a îmbrățișat cu adevărat, pentru prima dată în luni de zile. „Mulțumesc, mamă. Mulțumesc foarte mult. Îți voi da banii înapoi, promit." Am crezut-o, sau poate am vrut să o cred atât de mult încât m-am convins că este adevărat. Îmi amintesc ziua nunții ei, cât de frumoasă arăta în acea rochie albă pe care o ajutasem să o aleagă. Fuseserăm la 3 magazine de mirese diferite, petrecuserăm ore în cabine de probă în timp ce ea proba rochie după rochie. Stătusem în acele scaune plușate pe care le oferă membrilor familiei, bând șampanie pe care nu o voiam pentru că-mi tot reumpleau paharul, privindu-mi fiica transformându-se într-o mireasă. Rochia pe care a ales-o a costat 36.000 de lei. 36.000 de lei pentru ceva ce urma să poarte o singură zi. Dar arăta ca o prințesă în ea, așa cum ar trebui să arate orice mireasă, și am spus da înainte chiar să întreb dacă există ceva mai ieftin. Mă rugase să o ajut cu florile, cu aranjarea la mese, cu 1000 de mici detalii. În săptămânile premergătoare nunții, apartamentul meu a devenit un centru de comandă pentru nuntă. Aveam scheme de așezare la mese întinse pe masa din bucătărie, contracte cu furnizori, opțiuni de meniu și mostre de culori acoperind fiecare suprafață. Am coordonat cu florarul, cu firma de catering, cu DJ-ul, cu fotograful. Am devenit organizatorul de nuntă neplătit, dând telefoane în pauzele de prânz, trimițând e-mail-uri noaptea târziu după muncă. Am stat trează până la 3 dimineața în noaptea de dinainte, împăturind manual șervețele în formă de lebede pentru că văzuse într-o revistă și îi se păruse elegant. Degetele îmi înțepeniseră, dar nu m-am oprit. Am împăturit 200 de șervețele, fiecare luând câteva minute pentru a obține forma corectă. Spatele mă durea de la aplecatul peste masă, ochii mă ardeau de epuizare, dar am continuat pentru că Ana voia lebede și eu voiam să-i ofer lebede. La recepție, abia a vorbit cu mine. Era prea ocupată cu familia lui Andrei, cu mama lui în perlele și costumul ei de designer, cu tatăl lui vorbind tare despre portofoliul său de acțiuni și proprietățile de investiții. Aveau o casă la Snagov, un apartament în Spania, erau membri la cluburi de golf și aveau case de vacanță pe care le văzusem doar în reviste. Se mișcau prin nuntă ca niște regi în vizită, acceptând cu grație felicitările, pozând pentru nenumărate fotografii. Am stat la o masă aproape de spate cu sora mea, Rodica, și câțiva veri pe care abia îi cunoșteam. Rodica m-a strâns de mână și a șoptit: „Măcar pare fericită.
încercând să mă facă să mă simt mai bine. Dar am privit-o pe Ana circulând prin sală, oprindu-se la fiecare masă să vorbească și să râdă, sărind peste a noastră fără măcar o privire. Am privit-o dansând cu tatăl lui Andrei, am văzut-o dându-și capul pe spate râzând la ceva ce spusese fratele lui Andrei, am fost martoră la îmbrățișarea ei cu mama lui Andrei, de parcă ar fi fost cele mai bune prietene. Când au tăiat tortul, o monstruozitate cu 5 etaje acoperită cu flori de fondant, care costase 13.500 de lei, Ana nu mi-a păstrat o bucată. Am privit-o cum îi dă tort lui Andrei, i-am privit cum se sărută în timp ce oamenii aclamau, am privit-o cum taie felii pentru părinții și bunicii lui Andrei. Ospătarii au venit cu farfurii pentru toți ceilalți, dar cumva am rămas fără una. Eram prea jenată să cer, așa că am stat acolo zâmbind de parcă nu conta, de parcă nu aș fi fost mama Miresei stând la o masă în spate, fără măcar o gustare din tortul de nuntă al fiicei mele. Mi-am spus că era doar prinsă în entuziasm, că nu însemna nimic. Dar chiar și atunci, în adâncul minții mele, o voce mică șoptea că poate deja deveneam invizibilă pentru ea. Poate că fusesem întotdeauna invizibilă, doar persoana care făcea lucrurile să se întâmple în fundal, cea care plătea pentru lucruri și rezolva probleme și apoi dispărea în tăcere. Anii de după căsătoria ei au fost o erodare lentă a locului meu în viața ei. Suna mai rar și când o făcea, era întotdeauna pentru a cere ceva. Conversațiile au devenit tranzacționale, lipsite de o conexiune reală. Mamă, poți să ai grijă de apartament în timp ce suntem la Mamaia? Mamă, avem nevoie de ajutor cu rata la casă luna asta. Mamă, mașina lui Andrei s-a stricat și suntem puțin pe minus. Întotdeauna am spus da. Am transferat bani din contul meu curent. L-am privit cum se micșorează cu fiecare transfer. Mai întâi 1.000 aici pentru o reparație la mașină. Apoi 2.000 pentru impozitele pe proprietate. Apoi 5.000 pentru o factură medicală pe care asigurarea lor nu o acoperea, deși mai târziu l-am văzut pe Andrei purtând un Rolex nou la următoarea mea vizită. Mi-am spus că asta fac mamele, că familia este pe primul loc. Mi-am spus că a-i ajuta era o investiție în relația noastră, că își vor aminti generozitatea mea și asta ne va apropia. Dar vizitele au devenit mai scurte, conversațiile mai tensionate. Se uita la telefon în timp ce vorbeam, atenția ei fiind mereu în altă parte. Ochii ei deveneau sticloși când îi povesteam despre viața mea, despre cursul de pictură pe care îl începusem, despre vecina mea Lidia, despre micile bucurii pe care le găsisem în rutina mea zilnică. Dădea din cap absent și spunea în timp ce derula pe Instagram, neascultând deloc cu adevărat. Andrei abia îmi recunoștea prezența. Când veneam la casa lor, mă simțeam ca o intrusă în viața propriei mele fiice. Mă saluta cu o înclinare scurtă a capului, dacă mă saluta deloc. De obicei doar mormăind în direcția mea generală înainte de a se întoarce la telefonul sau computerul său sau la ce era mai important decât mama soției sale. Părăsea camera când începeam să vorbesc. Făcea comentarii tăioase despre cât de aglomerată se simțea casa cu oameni în plus, se uita la ceas în mod repetat de parcă ar fi cronometrat cât timp va mai dura până voi pleca. Îmi amintesc o vizită în care adusesem lasagna de casă, preferata Anei de când era mică. Petrecusem ore întregi făcând-o, așezând straturile de paste, brânză și sos de carne exact cum trebuie, așa cum o făceam pentru zilele ei de naștere când era mică. Când am ajuns, Andrei s-a uitat odată la ea și a zis că încercăm să mâncăm curat acum și a pus-o direct în frigider. Au comandat sushi în schimb, rulouri scumpe de la un loc la modă care livra și nu s-au oferit să împartă cu mine. Am stat la masa lor mâncând un castron mic de salată, în timp ce ei se bucurau de masa lor. Lasagna mea răcindu-se în frigider, o manifestare fizică a cât de nedorite deveniseră ofrandele mele. Crăciunul trecut, nu m-au invitat la cină. Am așteptat lângă telefon toată dimineața, gândindu-mă că poate au uitat să sune, dar seara am înțeles adevărul. Au sărbătorit fără mine. Am petrecut acea noapte singură, mâncând un sandwich cu resturi de friptură de curcan și uitându-mă la filme vechi, încercând să nu plâng. Apartamentul s-a simțit deosebit de gol în acea noapte.
Pusesem un brăduț lângă fereastră, nimic sofisticat, doar unul artificial de 1 metru pe care îl cumpărasem de la un magazin cu reduceri cu ani în urmă. Agățasem câteva luminițe și câteva ornamente, inclusiv cele pe care Ana le făcuse în școala primară, hârtie de construcție, sclipici și amprenta ei conservată în lut. Le aranjasem cu grijă, încercând să creez un sentiment de sărbătoare, dar ele doar făceau locul să pară mai trist, ca un muzeu al unei vieți care nu mai exista. Pregătisem o cină completă de Crăciun din obișnuință, chiar dacă eram doar eu: piept de curcan, piure de cartofi, fasole verde, sosul de afine pe care Ana îl iubea. Am pus masa cu vesela mea bună, cea pe care o păstrez pentru ocazii speciale, și am aprins chiar și lumânări. Dar stând acolo singură, uitându-mă la scaunul gol de vis-a-vis, nu am putut să mănânc. Am făcut un sandwich cu curcan și l-am mâncat stând în picioare la blatul din bucătărie, apoi am pus restul în recipiente despre care știam că se vor strica în cele din urmă în spatele frigiderului, pentru că nu le voi putea termina singură. De Revelion, am văzut fotografii pe rețelele de socializare ale Anei, de la sărbătoarea lor cu familia lui Andrei. Toți îmbrăcați frumos, pahare de șampanie ridicate, o masă plină de mâncare scumpă. Nu eram în nicio fotografie. Am comentat cu un emoji inimioară, ceva vesel și de susținere, și ea nu a răspuns niciodată. Niciun like, niciun răspuns, nimic. Comentariul meu a rămas acolo sub postarea ei, o mică încercare disperată de conectare pe care toată lumea putea vedea că a fost ignorată. Am petrecut Revelionul singură, de asemenea, uitându-mă la televizor la numărătoarea inversă cu o cană de ceai, gândindu-mă cum mi-am imaginat că va fi viața mea la această vârstă. Credeam că voi fi înconjurată de familie, poate chiar de nepoți până acum. Credeam că Ana și cu mine vom avea genul de relație pe care mama mea și cu mine nu am avut-o niciodată, apropiată și caldă și plină de râsete. În schimb, eram singură de Revelion, trimițând emoji-uri inimioare ignorate la postările de pe Instagram ale fiicei mele, întrebându-mă unde am greșit. Dar am continuat să încerc. Am continuat să apar. Am continuat să ofer ajutor. Am continuat să cred că dacă aș da suficient, aș iubi suficient, aș sacrifica suficient, lucrurile s-ar schimba. Am ignorat micile cruzimi, felul în care Andrei îmi vorbea de parcă aș fi fost o servitoare, felul în care ochii Anei deveneau reci când sugeram să petrecem timp împreună. A fost odată când m-am oferit să-i ajut să vopsească baia și Andrei a spus că nu știe, s-ar putea să o stric. Odată când Ana a uitat de ziua mea, dar a sunat 2 zile mai târziu, întrebând dacă îi pot împrumuta bani pentru o excursie de weekend la munte. Odată când am apărut la un prânz la care Ana mă invitase, doar pentru a descoperi că uitase și își făcuse alte planuri, lăsându-mă să stau pe trotuar în fața restaurantului, simțindu-mă proastă și respinsă. Mi-am spus că sunt sensibilă, că îmi imaginez lucruri, dar în adâncul sufletului știam că sunt folosită. Știam că devenisem nimic mai mult decât un carnet de cecuri pentru ei, un bancomat din care puteau retrage oricând aveau nevoie, cineva ale cărui sentimente nu contau atâta timp cât banii continuau să vină. Incidentul cu ceaiul detox a fost diferit. Nu a fost doar o altă mică jignire pe care o puteam înghiți și uita. A fost felul în care a spus-o, dezgustul din vocea lui și felul în care Ana nu m-a apărat. Am stat în bucătăria lor, cu fața arzând de rușine, și ceva în interiorul meu s-a fracturat. Am simțit cum se întâmplă, ca gheața care se crapă pe un iaz. O senzație fizică în piept, ceva ce se rupea și care rezistase prea mult timp. Vederea mi s-a încețoșat de lacrimi pe care am refuzat să le las să cadă. Mâinile mi-au amorțit. M-am aplecat și am ridicat punga de cadou de pe podea, mâinile tremurându-mi atât de tare încât hârtia de mătase a foșnit zgomotos în bucătăria tăcută și am ieșit fără să-mi iau la revedere. Am trecut prin casa lor perfectă, pe lângă fotografiile de pe pereți cu Ana și Andrei în diverse destinații de vacanță la care nu fusesem niciodată invitată, pe lângă mobila scumpă și arta pe care nu aș fi fost niciodată suficient de cultă să o înțeleg.
Am ieșit pe ușa din față și am coborât treptele lor imaculate și am ajuns pe strada lor mărginită de copaci, unde toată lumea avea bani și fericire și familii care chiar îi doreau. Niciunul dintre ei nu m-a urmat. Niciunul dintre ei nu a sunat. Am stat pe trotuar pentru un moment, așteptându-mă pe jumătate să aud ușa deschizându-se în spatele meu, să aud vocea Anei strigând să aștept, gata să explice că a fost doar o glumă, că Andrei nu a vrut să spună asta, că bineînțeles că eram binevenită să rămân, dar a fost doar tăcere. Ușa a rămas închisă. Vila stătea acolo, frumoasă și rece, și eu eram în afara ei, unde fusesem dintotdeauna. Am luat metroul spre casă, trenul aglomerat cu pasageri de duminică după amiază. Familii care se întorceau de la plimbări, cupluri tinere râzând, grupuri de prieteni vorbind în spaniolă și rusă și limbi pe care nu le puteam identifica. Un cuplu tânăr stătea vis-a-vis de mine, râzând și ținându-se de mână, și am simțit o durere atât de profundă de singurătate, încât a trebuit să mă uit în altă parte. Ea se apleca spre el, șoptindu-i ceva ce l-a făcut să zâmbească, și el a sărutat-o pe frunte cu o afecțiune atât de firească încât am vrut să țip. Când am ajuns înapoi la apartamentul meu, am făcut ceai, aceeași marcă pe care o cumpărasem pentru Ana, și am stat lângă fereastră privind lumina cum se stinge. Ceaiul avea un gust amar. M-am gândit la toți anii pe care i-am petrecut încercând să fiu de ajuns, încercând să câștig o dragoste care ar fi trebuit să fie dată gratuit. M-am gândit la contul meu de economii, la cât de puțin mai rămăsese după toate împrumuturile, cadourile și plățile de urgență. M-am gândit la boxa de la subsol, unde păstram cutii cu lucrurile din copilăria Anei, albume foto, proiecte școlare și haine de bebeluș pe care le păstrasem, gândindu-mă că poate într-o zi le va dori pentru proprii ei copii. În acea noapte nu am putut dormi. Am stat în pat cu ochii în tavan, ascultând sirenele, claxoanele mașinilor și cuplul de la etaj certându-se. Vocile lor se auzeau prin pereții subțiri, un bărbat și o femeie țipând despre bani, despre încredere, despre trădare. Cearta lor oglindea ceva în interiorul meu, ceva ce refuzasem să recunosc. În jur de 3 dimineața m-am ridicat și am deschis laptopul. Mi-am verificat extrasele de cont, ceva ce evitasem de luni de zile. Cifrele erau mai rele decât crezusem. Fondul meu de pensie era aproape gol. Mica sumă de bitcoin în care investisem cu ani în urmă, sperând că ar putea crește în ceva substanțial, își pierduse valoarea. Împrumutasem Anei și lui Andrei aproape 180.000 de lei în ultimii 3 ani. Nici măcar o dată nu plătiseră nimic înapoi. Nici măcar o dată nu menționaseră asta. Văzând totul expus în cifre, a devenit real într-un mod în care nu fusese înainte. 180.000 de lei. M-am gândit la ce reprezenta asta. Ani de economii, de lipsuri, de a alege confortul fiicei mele în detrimentul propriilor mele nevoi. 180.000 de lei care ar fi putut fi o pensie confortabilă, călătorii, siguranță la bătrânețe. În schimb, nu-mi cumpăraseră nimic altceva decât dispreț și o comparație cu un porc. Am deschis e-mailul și am început să derulez prin mesajele vechi, fără a căuta ceva anume, doar incapabilă să dorm, incapabilă să opresc spirala gândurilor din mintea mea. Atunci le-am găsit. 10 de e-mailuri între Ana și Andrei, trimise accidental mie în loc de unul altuia din cauza unei greșeli de completare automată. Cursorul meu a plutit deasupra primului. O parte din mine știa că nu ar trebui să le citesc, că asta ar durea mai mult decât aș putea suporta. Dar am dat click oricum. Le-am citit cu o groază crescândă, stomacul meu strângându-se cu fiecare propoziție. Discutau despre mine, planificând cum să ceară mai mulți bani, râzând de cât de ușor era să mă manipuleze. Andrei scrisese că mama ta este atât de credulă, doar spune-i că avem nevoie pentru ceva important și îi va transfera. Poate putem obține destul pentru închirierea casei din Mamaia în vara asta. Ana răspunsese, știu, este atât de disperată să rămână implicată în viețile noastre. E chiar cam patetic. Trebuie doar să menționez că ne luptăm și ea se dă peste cap să ajute. Andrei, chiar crede că nu ne permitem rata la casă? Câștigăm de 3 ori mai mult decât ea. Ana, nici măcar nu mai pune întrebări.
Luna trecută i-am spus că avem nevoie de 3.000 de euro pentru reparații la mașină și i-am folosit pentru excursia aceea în Podgorii. Habar nu are. Andrei, în ritmul ăsta vom avea avansul pentru proprietatea de investiții până în toamnă. Totul datorită mamei tale generoase. Ana, oprește-te, mă faci să mă simt vinovată. Dar serios, o faci atât de ușor. Și nu e ca și cum i-ar cheltui pe ceva. Oricum stă doar în acel apartament deprimant. Erau mai multe, atât de multe. Luni de e-mail-uri, planificând și complotând, râzând pe seama mea. Referințe la încercările mele patetice de a rămâne relevantă în viețile lor. Glume despre hainele mele ieftine și apartamentul mic. Comentarii despre cum eram agățătoare și nevoiașă și nu știam când să înțeleg aluzia. Cuvintele s-au încețoșat pe ecran. M-am simțit de parcă aș fi fost lovită în stomac. Mâinile îmi tremurau atât de tare încât abia puteam mișca mouse-ul. M-am ridicat și m-am dus la baie, am deschis robinetul, mi-am stropit fața cu apă rece. În oglindă arătam bătrână, obosită, epuizată. Lumina de la baie era aspră și neflatantă, arătând fiecare rid, fiecare pată de vârstă, fiecare semn al unei vieți petrecute muncind prea mult și dormind prea puțin. M-am gândit să-i confrunt, dar ce aș fi putut spune? Cum confrunți pe cineva care te vede ca pe nimic mai mult decât o resursă de exploatat? Ce cuvinte i-ar putea face să înțeleagă profunzimea cruzimii lor? Știau ce fac. Acele e-mail-uri o arătau clar. Nu era neatenție sau egoism. Era manipulare calculată. Era fiica mea și soțul ei complotând activ pentru a profita de mine, râzând de asta, fără a simți nicio remușcare. M-am întors în bucătărie și am făcut mai mult ceai, mâinile tremurându-mi atât de tare încât am vărsat apă pe blat. Cana de ceai mi-a alunecat din mână și s-a spart pe podea, porțelanul împrăștiindu-se pe greșie. Am stat acolo privind bucățile sparte și ceva în mine s-a spart, de asemenea. M-am lăsat pe podea cu spatele la dulap și am plâns. Nu lacrimi tăcute, ci hohote adânci, sfâșietoare, care veneau dintr-un loc atât de crud încât nu știam că există. Am plâns pentru toate zilele de naștere pe care le uitaseră, toate sărbătorile pe care le petrecusem singură, toate dățile când fusesem bolnavă și nimeni nu venise să vadă ce fac. Am plâns pentru femeia care fusesem odată, puternică și mândră, înainte de a mă lăsa să devin acest lucru mic, disperat, cerșind firimituri de afecțiune de la oameni care nici măcar nu mă respectau. Am plâns pentru lecțiile de pian și taxa de facultate și avansul de nuntă. Am plâns pentru turele duble la restaurant și casele pe care le curățasem și pantofii cu găuri pe care îi purtasem pentru ca Ana să aibă mai bine. Am plâns pentru fiecare sacrificiu care fusese luat de bun, fiecare bunătate care fusese răsplătită cu cruzime, fiecare dată când o alesesem pe ea în detrimentul meu și nu primisem nimic altceva decât dispreț în schimb. Vecina mea, Lidia, m-a auzit prin perete. A bătut încet la ușa mea, strigându-mi numele cu îngrijorare în voce. Nu am putut răspunde. Nu mă puteam mișca. Am stat doar acolo pe podeaua bucătăriei, înconjurată de porțelan spart, promisiuni sparte, încredere spartă, plângând de parcă ceva vital fusese smuls din pieptul meu. Dar în acel moment, pe podeaua bucătăriei mele, înconjurată de porțelan spart, am simțit și altceva. Furie. Furie reală, arzătoare. A început ca un mic jar în pieptul meu, crescând mai fierbinte cu fiecare respirație, până când a ars durerea și a lăsat ceva mai dur în locul ei. Eram obosită să fiu folosită, oboistă să fiu respinsă, oboistă să cumpăr dragoste care ar fi trebuit să fie a mea de drept. Pentru prima dată în ani, m-am gândit să spun nu, doar nu, gata cu banii. Gata cu încercările disperate de a rămâne relevantă în viețile lor. Gata cu acceptarea cruzimii și numind o familie. Cuvântul se simțea puternic în mintea mea, o declarație de război împotriva tuturor anilor de supunere și sacrificiu. Am curățat cana de ceai spartă și m-am întors la pat când se crăpa de ziua. Nu am dormit, dar am simțit ceva schimbându-se în interiorul meu,
Ca o ușă pe care o ținusem încuiată ani de zile și care în sfârșit începea să se deschidă. Furia se așezase în altceva, ceva mai clar și mai rece. Determinare. Rezoluție. O recunoaștere că lucrurile nu puteau continua așa cum fuseseră, că meritam mai mult decât atât, că poate era timpul să mă aleg pe mine pentru o dată. A doua zi dimineață am sunat-o pe sora mea, Rodica. Locuiește în sectorul 3 și nu vorbim atât de des pe cât ar trebui, dar a fost întotdeauna sinceră cu mine, uneori brutal. I-am spus totul, e-mail-urile, banii, incidentul cu ceaiul. A ascultat fără să întrerupă și când am terminat a fost o tăcere lungă. Apoi a spus, Elena, trebuie să te oprești. Trebuie să te oprești din a le da totul și a nu primi nimic înapoi. Te omori încercând să câștigi ceva ce ar trebui să-ți dea gratuit. Cuvintele ei m-au lovit ca apa rece, șocante și clarificatoare. Dar e fiica mea, am spus eu cu o voce mică, și tu ești mama ei. Asta ar trebui să însemne ceva. Ar trebui să însemne că te tratează cu respect și dragoste, nu ca pe o pușculiță pe care o poate sparge oricând are chef. Nu știu cum să mă opresc, am recunoscut. Și dacă nu mi mai vorbește niciodată? Și dacă nu o face? A spus Rodica. Nu cu răutate. Este ceea ce ai acum cu adevărat o relație? Când te-a sunat ultima dată doar să vadă ce faci? Când a arătat ultima dată vreun interes pentru viața ta? Nu am putut răspunde pentru că adevărul era prea dureros. Luni. Trecuseră luni de când Ana sunase fără să vrea ceva. Poate mai mult. Nu poți continua să-ți dai foc pentru a-i încălzi pe alții, a continuat Rodica. Chiar dacă acel cineva este propriul tău copil. Mai ales dacă nici măcar nu apreciază sacrificiul. Am vorbit mai bine de o oră, Rodica împărtășindu-mi propriile experiențe cu copiii ei, limitele pe care a trebuit să le stabilească, dragostea dură pe care a trebuit să o ofere. Până am închis, am simțit ceva ce nu mai simțisem de ani de zile. Sprijin. Cineva era de partea mea. Cineva vedea ceea ce eu fusesem prea aproape pentru a vedea. Cuvintele ei m-au lovit ca apa rece. Știam că are dreptate, dar a ști și a face sunt două lucruri diferite. Cum te oprești din a iubi pe cineva? Cum te oprești din a spera că se vor schimba? Dar eram atât de obosită. Oboistă de speranță, obosită de așteptare, obosită de durerea constantă a respingerii. În acea după-amiază, am ieșit la o plimbare în parcul Herăstrău. Era o zi frumoasă, început de primăvară, cu brândușe ieșind prin iarbă. M-am așezat pe o bancă lângă lac și am privit familiile cu copiii lor, cuplurile în vârstă plimbându-se de mână. Parcul era plin de viață. Alergători treceau în echipamente sportive viu colorate, picioarele lor bătând ritmic pe alea asfaltată. Un bărbat arunca un frisbee pentru câinele său, un golden retriever care sărea și îl prindea în aer cu o grație atletică. Copiii se jucau pe iarbă în apropiere, râsetele lor purtate de adierea care mirosea a pământ proaspăt și a vegetație nouă. Am privit un tată învârtindu-și fiica mică în cercuri, țipetele ei de încântare ascuțite și vesele, jacheta ei roz o pată de culoare pe fundalul verde. Mi-am amintit când Ana avea acea vârstă, poate 4 sau 5 ani, când mă ruga să o învârt în sufrageria noastră mică, până amețeam amândouă și râdeam, prăbușindu-ne pe canapea într-un morman de chicoteli. Se uita la mine cu o adorație atât de pură, o dragoste atât de necomplicată și credeam că sunt cea mai norocoasă mamă din lume. Unde dispăruse fetița aceea? Când încetase să se mai uite la mine de parcă aș fi atârnat luna pe cer? M-am gândit la viața mea, la averea pe care o acumulasem de-a lungul anilor prin economii atente și investiții înțelepte în acțiuni, bani pe care plănuisem să-i las Anei. M-am gândit la mica avere pe care reușisem să o construiesc în ciuda a tot, active de care nu mă atinsesem niciodată pentru că încercam mereu să-i ajut pe toți ceilalți. Pentru ce era totul dacă nici măcar nu mă puteam bucura de ea? Dacă nici măcar nu puteam cere respect de bază? O femeie în vârstă s-a așezat lângă mine pe bancă. Avea părul alb și ochi blânzi și mi-a zâmbit. "O zi frumoasă, nu-i așa?" a spus ea. Am dat din cap și cumva, poate pentru că era o străină, m-am trezit povestindu-i despre Ana și Andrei. Cuvintele au curs din mine, întreaga poveste tristă,
De la lecțiile de pian la incidentul cu ceaiul. A ascultat cu adevărat, ochii ei nepărăsindu-mi fața, expresia ei plină de compasiune, dar nu de milă. Când am terminat, m-a bătut pe mână. Pielea ei era subțire și ca de hârtie, pătată de vârstă, dar strânsoarea ei era puternică. Draga mea, a spus ea, la un moment dat trebuie să decizi cât valorezi. Și nimeni nu poate lua acea decizie pentru tine. Dar e fiica mea, am spus, același protest pe care îl oferisem și rodicăi. Asta nu-i dă dreptul să te trateze ca pe un gunoi. Fiica mea și cu mine nu am vorbit timp de 3 ani, pentru că a crezut că mă poate folosi și abuza. 3 ani. Cel mai greu lucru pe care l-am făcut vreodată. Dar știi ce? Când ne-am împăcat în cele din urmă, a fost în termenii mei. A învățat să mă respecte. Și acum avem o relație reală, nu una bazată pe ea luând și eu dând până nu mai rămâne nimic. 3 ani, am șoptit. Gândul mă îngrozea. Nu trebuie să fie atât de mult. Dar trebuie să fii dispusă să pleci dacă asta e necesar. Trebuie să te prețuiești suficient pentru a cere respect. S-a ridicat, m-a atins ușor pe umăr și a plecat, lăsându-mă singură cu gândurile mele și cu mirosul de iarbă de primăvară și sunetul râsetelor îndepărtate. M-am dus acasă și am stat în fața oglinzii pentru mult timp. M-am uitat la fața mea, la ridurile din jurul ochilor, la firele albe din păr, la tristețea pe care o purtasem atât de mult timp, încât devenise parte din expresia mea. M-am gândit la cuvintele acelei străine. Cât valoram? Ce meritam? Răspunsul a venit încet, dar clar. Meritam respect. Meritam bunătate. Meritam să fiu tratată ca și cum aș conta. Nu din cauza a ceea ce puteam oferi sau sacrifica, ci pur și simplu pentru că eram o ființă umană, o mamă care își iubise copilul cu tot ce avea. Asta ar fi trebuit să fie de ajuns. Faptul că nu a fost spunea ceva despre Ana, nu despre mine. În acea noapte a sunat Ana. Avea nevoie de bani din nou. Vocea ei era casuală, aproape plictisită. Mașina lui Andrei avea nevoie de reparații și erau pe minus luna asta. Puteam să ajut? Doar câteva mii. Am deschis gura să spun da, cuvântul atât de automat după toți acești ani. Dar ceva m-a oprit. M-am gândit la acele e-mail-uri. M-am gândit la ceai. M-am gândit la Crăciunul singuratic. Și am spus nu. A fost tăcere la celălalt capăt. Ce? A spus Ana, de parcă nu auzise bine. Am spus nu, am repetat, vocea mea mai puternică acum. Nu pot continua să fac asta, Ana. A râs, dar a fost un râs nervos de data aceasta. Mamă, nu fi ridicolă. Chiar avem nevoie de asta. Și eu am nevoie, am spus. Am nevoie să nu mai dau tot ce am unor oameni care nu apreciază. Vocea ei a devenit rece. Nu e corect. Am fost întotdeauna recunoscători. Ați fost? Am întrebat. Când mi-ai mulțumit ultima dată? Când m-ai sunat ultima dată doar pentru a vorbi, nu pentru a cere ceva? Nu a răspuns. Tăcerea s-a întins între noi, grea de adevăruri nerostite. În cele din urmă a spus, nu-mi vine să cred că ești așa, și a închis. Am stat acolo ținând telefonul, cu inima bătându-mi să-mi iasă din piept. O făcusem. Spusesem nu. Și lumea nu se sfârșise. Nu fusesem lovită de trăsnet. Eram încă în picioare. Încă respiram. M-am simțit terifiată și eliberată în același timp, de parcă aș fi sărit de pe o stâncă și aș fi descoperit că pot zbura. Următoarele zile au fost dificile. Ana mi-a trimis mai multe mesaje, fiecare mai acuzator decât ultimul. Eram egoistă. Îi abandonam când aveau cea mai mare nevoie de mine. Cum puteam face asta propriei mele fiice? Andrei mi-a trimis un e-mail numindu-mă nerecunoscătoare, ceea ce era atât de absurd încât aproape m-a făcut să râd. Un mesaj spunea, nu-mi vine să cred că alegi banii în detrimentul familiei. Altul, nu ai fost niciodată acolo pentru mine când am crescut și acum mă abandonez din nou. Acela a durut pentru că era atât de nedrept, o revizuire completă a istoriei. Fusesem acolo pentru fiecare serbare școlară, fiecare ședință cu părinții, fiecare moment care conta. Muncisem până la epuizare pentru a fi acolo pentru ea.
Dar ea rescriese întreaga noastră istorie pentru a se prezenta pe sine ca victimă și pe mine ca mama neglijentă. Vecina mea, Lidia, care locuia vis-a-vis și fusese întotdeauna amabilă cu mine, a observat că păream supărată. M-a invitat la o cafea într-o dimineață și m-am trezit povestindu-i totul. Nu m-a judecat. Doar a ascultat, a dat din cap și a spus bravo ție. Era timpul să te impui. Apartamentul ei era atât de diferit de al meu, plin de plante, fotografii și culori vii. Îl transformase într-un cămin, nu doar un loc unde să existi. Am stat la masa ei din bucătărie, lumina soarelui intrând prin ferestrele curate, și mi-a povestit despre proprii ei copii, despre limitele pe care a trebuit să le stabilească de-a lungul anilor. Se vor întoarce sau nu, a spus ea. Dar oricum ar fi, vei ști că nu i-ai lăsat să te distrugă. Vei ști că te-ai prețuit suficient pentru a cere mai mult. În acea noapte, am dormit mai bine decât în ani de zile. Am dormit cu adevărat, profund și liniștit, fără anxietatea și vinovăția obișnuită care mi se învârteau în stomac. Când m-am trezit, lumina dimineții părea cumva mai strălucitoare. Am făcut cafea și am stat lângă fereastră, privind cartierul cum se trezește, și am simțit ceva ce nu mai simțisem de atât de mult timp, încât aproape uitasem cum este pace. În săptămâna următoare, am luat măsuri concrete pentru a mă proteja. M-am dus la bancă și mi-am mutat economiile într-un cont nou, la care Ana nu avea acces. Bancherul, o tânără cu ochi simpatici, m-a ajutat să aranjez totul. E totul în regulă?" a întrebat ea blând și m-am trezit dându-i o scurtă explicație. A dat din cap cu înțelegere. Ați fi surprinsă cât de des văd asta. Bravo că vă protejați. M-am întâlnit cu un consultant financiar și mi-am analizat activele corespunzător pentru prima dată în ani. Aveam mai mulți bani decât credeam, chiar și după toate împrumuturile și cadourile. Investițiile mele pe piața de acțiuni performaseră bine. Chiar și mica mea incursiune în criptomonede începuse să se redreseze, Bitcoinul valorând acum mai mult decât atunci când îl cumpărasem. Aveam destul pentru a fi confortabilă, pentru a mă bucura poate chiar de pensie, dacă încetam să-i dau pe toți. Consultantul, un bărbat în jur de 50 de ani pe nume Radu, mi-a explicat totul. Mi-a arătat proiecții, cum ar putea arăta pensia mea dacă aș fi atentă. De fapt, v-ați descurcat foarte bine, a spus el. Ați făcut niște investiții inteligente de-a lungul anilor. Dar aceste retrageri mari. A arătat spre modelul de bani care ieșeau din conturile mele. Vă vor afecta pe termen lung. Dacă continuați așa, nu veți mai avea nimic în 5 ani. 5 ani. Atât mai aveam dacă aș fi continuat pe același drum. 5 ani până aș fi dat totul și nu aș mai fi avut nimic pentru mine. Realizarea a fost deopotrivă soberingă și motivantă. Am mers și la un terapeut, ceva ce credeam mereu că este pentru alți oameni, oameni cu probleme reale. Dar dr. Ionescu, o femeie de vârsta mea cu o prezență calmă și constantă, m-a ajutat să înțeleg că problemele mele erau reale, că fusesem într-o relație abuzivă emoțional cu propria mea fiică, că era în regulă să stabilesc limite, că a spune nu era egoist, era necesar. Ședințele mele cu dr. Ionescu au devenit o linie de salvare. Cabinetul ei era într-o clădire de pe bulevardul Magheru, mic și confortabil, cu iluminat blând și scaune comode. Prima dată când am mers, aproape că m-am întors și am plecat. M-am simțit prostește, de parcă aș fi făcut mare caz din nimic. Dar m-am forțat să intru, să stau în acel scaun, să încep să vorbesc. M-a ajutat să văd tipare la care fusesem oarbă ani de zile. Cum egalasem dragostea cu sacrificiul, cum acceptasem firimituri de afecțiune și o numeam relație. Cum lăsasem frica de abandon să mă țină blocată într-un ciclu de a da și a nu primi nimic. Ai fost în modul de supraviețuire atât de mult timp, a spus ea într-o ședință, încercând să câștigi dragostea de la fiica ta, la fel cum probabil ai încercat să o câștigi de la propria ta mamă. Dar dragostea nu este ceva ce ar trebui să câștigi. Ar trebui să fie dată gratuit, mai ales între părinte și copil. Am vorbit despre copilăria mea, despre propria mea mamă care fusese rece și reținută,
Și cum îmi promisesem că voi fi diferită cu Ana. Dar încercând atât de mult să nu fiu ca mama mea, mă pierdusem complet pe mine. Mersesem atât de departe în direcția opusă, încât devenisem un preș, cineva fără limite, fără un sentiment de valoare de sine dincolo de ceea ce puteam oferi altora. Poți fi iubitoare fără a fi o martiră, a spus dr. Ionescu. Poți fi generoasă fără a fi exploatată. Nu este vorba despre a reține dragostea. Este vorba despre a cere respect. La 3 săptămâni după ce am spus nu, Ana a apărut la ușa apartamentului meu. I-am auzit bătaia și stomacul mi s-a strâns de anxietate, vechile obiceiuri de frică și vinovăție ridicându-se. Dar am tras adânc aer în piept și am deschis ușa. Arăta furioasă, cu fața încordată și roșie. "Trebuie să vorbim," a spus ea, trecând pe lângă mine în sufragerie. Andrei aștepta jos în mașină. Îl adusese ca întărire, am realizat, pentru a mă presa. Dar nu am lăsat-o să preia controlul conversației. M-am așezat calm și am așteptat să înceapă. A lansat un discurs despre cum le distrugeam viețile, cum se luptau financiar și eu eram crudă și fără inimă. A adus în discuție tot ce făcusem greșit ca mamă, de fiecare dată când fusesem prea strictă sau prea indulgentă, fiecare greșeală pe care o făcusem crescând-o singură. A folosit dragostea mea pentru ea ca pe o armă. A transformat-o într-un instrument pentru a mă face să mă simt vinovată. "Ai muncit tot timpul când eram mică," a spus ea. "Abia te vedeam. Și acum, când chiar am nevoie de tine, îmi întorci spatele." "Am muncit tot timpul pentru ca tu să ai lecții de pian, haine noi și o educație universitară," am spus încet. "A fost alegerea ta. Nu ți-am cerut să te omori cu munca. Ai cerut lecțiile de pian. Ai cerut să mergi la facultatea aceea scumpă. Eram un copil. Ar fi trebuit să spui nu dacă nu-ți permiteai. Nedreptatea mi-a tăiat respirația. Sacrificasem totul pentru a-i oferi oportunități, iar acum ea folosea acele sacrificii ca dovezi ale eșecurilor mele ca mamă. Am ascultat fără să întrerup și când în cele din urmă a rămas fără suflu, am spus încet: "Te iubesc, Ana. Întotdeauna te-am iubit, dar nu te voi mai lăsa să mă tratezi așa." S-a uitat la mine, uimită. Gura i s-a deschis și s-a închis. În cele din urmă a spus: "Ești egoistă. Alegi banii în detrimentul propriei tale fiice." "Mă aleg pe mine," am spus. "Pentru prima dată în viața mea, mă aleg pe mine. Și dacă nu poți înțelege asta, dacă nu mă poți trata cu respect de bază, atunci poate avem nevoie de o oarecare distanță." "Respect de bază?" Vocea ei s-a ridicat. "Te respect. Te-am respectat întotdeauna. Ai râs când Andrei m-a comparat cu un porc. A fost doar o glumă. Nu a fost amuzant. Ești prea sensibilă. Întotdeauna ai fost. Și tu ești crudă," am spus. "Tu și Andrei m-ați folosit ani de zile și v-am lăsat pentru că mi-era frică să nu te pierd. Dar am realizat că nu pot pierde ceva ce nu am avut niciodată cu adevărat." S-a ridicat, cu fața roșie de furie. "Bine," a spus ea, "dacă așa vrei." Și a ieșit, trântind ușa în urma ei. Am stat acolo singură în tăcere, cu mâinile tremurând. O parte din mine voia să fug după ea, să-mi cer scuze, să iau totul înapoi. Dar nu am făcut-o. Am rămas unde eram, respirând încet, lăsând anxietatea să mă cuprindă și să se retragă. O făcusem. Mă impusesem și supraviețuisem. Săptămânile următoare au fost ciudate. Ana nu a sunat sau a trimis mesaje, nici Andrei. Le-am simțit absența ca pe o durere fizică, dar am simțit și altceva. Ușurare. Tensiunea constantă dispăruse. Așteptarea ca telefonul să sune cu o altă cerere. Anxietatea de a-i dezamăgi. Totul dispăruse, înlocuit de o liniște calmă pe care nu știam că este posibilă. Lidia a devenit o prietenă adevărată în acest timp. Am început să bem cafeaua împreună în fiecare dimineață, stând în apartamentul ei cu plantele și perdelele sale viu colorate, vorbind despre tot și nimic. Avea 72 de ani, văduvă, și trecuse prin propriile bătălii cu copiii ei. Înțelegea prin ce treceam într-un mod în care nimeni altcineva nu putea.
Nu a încercat să mă repare sau să-mi dea sfaturi. Doar a stat cu mine, m-a ascultat, mi-a amintit că nu sunt singură. Am început să fac și lucruri pentru mine. Lucruri mici la început. Mi-am cumpărat haine noi, nimic scump, doar lucruri care mă făceau să mă simt bine. Un pulover moale mov care îmi amintea de câmpurile de lavandă pe care le văzusem într-o revistă. Blugii noi care se potriveau perfect. O pereche de ghete comode, dar elegante, prin care nu intra apa când ploua. M-am tuns și vopsit la un salon în loc să o fac singură în baie. Stilistul, un tânăr cu tatuaje strălucitoare și un zâmbet cald, m-a întrebat ce vreau și i-am spus ceva care să mă facă să mă simt din nou eu însămi. Mi-a făcut suvițe și un breton, a șters 10 ani de pe chipul meu. Când m-am uitat în oglindă, abia m-am recunoscut. Arătam din nou vie. M-am înscris la un curs de pictură în acuarelă la centrul comunitar de pe o stradă din apropiere. Întotdeauna iubise Marta, dar nu-mi făcusem niciodată timp pentru ea, punând mereu nevoile altora pe primul loc. Acum, în fiecare joi seara, stăteam în acea cameră luminoasă cu alte femei de vârsta mea, amestecând culori și încercând să surprind lumea pe hârtie. Nu eram foarte bună, dar nu-mi păsa. Mă făcea fericită. Într-o sâmbătă, Lidia m-a convins să mergem cu ea la o matinee la Ateneul Român. Am văzut un film clasic, iar după aceea am mers la un restaurant și am vorbit ore în șir despre filme, cărți și viață. Am realizat că uitasem cum e să te bucuri pur și simplu, să petrești timp cu cineva care nu voia nimic de la mine în afară de compania mea. Apartamentul meu a început să se schimbe și el. Am curățat cutiile vechi, am aruncat lucruri pe care le păstram fără motiv. Mi-am vopsit dormitorul într-o culoare albastră blândă pe care o iubisem întotdeauna. Am cumpărat perdele noi pentru sufragerie, lăsând mai multă lumină să intre. Spațiul se simțea mai luminos, mai aerisit, de parcă aș fi putut respira din nou. La 2 luni după confruntarea noastră, a sunat Ana. Vocea ei era diferită, mai blândă, aproape căită. A spus că vrea să vorbim, că se gândise la ce am spus. A întrebat dacă poate veni, singură de data asta, fără Andrei. Am ezitat, dar ceva în tonul ei m-a făcut să fiu de acord. A sosit a doua zi după amiază, arătând obosită și cumva mai mică, de parcă o parte din aroganță îi fusese doborâtă. Am stat în sufrageria mea, amândouă nervoase. A început să vorbească și, pentru prima dată în ani, am auzit emoție reală în vocea ei. A spus că se gândise la relația noastră, la cum mă tratase. A spus că Andrei fusese furios când i-am tăiat finanțarea, că avuseseră certuri uriașe despre bani, certuri care o forțaseră să se uite la situația lor financiară sincer pentru prima dată. Descoperise amploarea datoriilor lor, felul în care trăiseră peste posibilități, susținuți de sprijinul meu financiar constant. Nu am realizat cât de mult depindeam de tine, a spus ea. Sau poate am realizat și pur și simplu nu mi-a păsat. Andrei a făcut să pară normal, ca și cum părinții ar trebui să-și ajute copiii financiar. Părinții lui încă le dau bani tot timpul. Părinții lui sunt bogați, am spus. Și bănuiesc că nu dau bani în detrimentul propriei lor bunăstări. Nu, a recunoscut ea. Nu o fac. Am ascultat, plină de speranță, dar precaută. Suna bine, dar mai fusesem pe acest drum. De câte ori își ceruse scuze, promisese să se schimbe, doar pentru a cădea înapoi în aceleași tipare? De parcă mi-ar fi citit gândurile, a spus. Știu că mi-am cerut scuze înainte și nu am fost sinceră. Dar chiar îmi pare rău de data asta, mamă. Am fost îngrozitoare cu tine. Andrei a fost îngrozitor cu tine. Și am lăsat să se întâmple pentru că era mai ușor decât să-l înfrunt sau să recunosc că am greșit. Am simțit lacrimi în ochi, dar nu le-am lăsat să cadă. Mă bucur că recunoști asta, am spus cu grijă. Dar cuvintele nu sunt de ajuns, Ana. Trebuie să văd o schimbare reală. Trebuie să fiu tratată cu respect, nu doar când ai nevoie de ceva de la mine, ci tot timpul. A dat din cap, privind în jos la mâinile ei. Înțeleg. Și știu că am multe de dovedit. Nu-ți cer să mă ierți imediat. Cer doar o șansă să fac mai bine. Am vorbit mai bine de o oră, cea mai lungă conversație reală pe care o avuseserăm în ani de zile. Mi-a povestit despre căsnicia ei,
despre cât de posesiv devenise Andrei, cât de izolată se simțise. A spus că începuse și ea să meargă la un terapeut, că încerca să-și rezolve propriile probleme. Am ascultat cu un amestec de simpatie și prudență. O parte din mine voia să o creadă, să cadă înapoi în rolul familiar de mamă de sprijin care repara totul, dar îmi învățasem lecția. O puteam iubi și totuși să mă protejez. Puteam spera la schimbare fără a-mi sacrifica propria bunăstare. Când a plecat, m-a îmbrățișat și am lăsat-o. Dar nu am făcut nicio promisiune. Nu am oferit bani, ajutor sau soluții. Am spus doar, hai să o luăm încet și să vedem ce se întâmplă. După ce a plecat, am stat lângă fereastră cu o cană de ceai, același ceai detox pe care îl cumpărasem pentru ea cu luni în urmă. Nu mai avea gust amar. Avea un gust pământiu și curat, ca o reînnoire. Dar adevăratul test a venit 2 săptămâni mai târziu. Eram acasă pictând, lucrând la un peisaj din parcul Herăstrău, încercând să surprind modul în care lumina se filtra printre copacii de lângă lac. Telefonul meu a sunat. Era Ana și vocea ei era urgentă, aproape panicată. „Mamă!" a spus ea. „Avem o criză. Afacerea lui Andrei are probleme și vom pierde casa. Avem nevoie de 50.000 de euro și avem nevoie de ei acum. Inima mi s-a scufundat. Iată. Adevăratul test dacă ceva se schimbase cu adevărat." Am pus pensula jos și am tras adânc aer în piept. „Ana," am spus, „nu-ți pot da acei bani." A fost tăcere la celălalt capăt. Apoi a spus, cu vocea frântă, „Mamă, vom pierde totul." „Îmi pare rău că treceți prin asta," am spus, și chiar îmi părea, dar a vă da bani nu va rezolva problemele reale. Doar le va amâna. Tu și Andrei trebuie să rezolvați asta singuri. „Cum poți spune asta?" a plâns ea. „Ești mama mea. Ar trebui să mă ajuți." „Te ajut," am spus. „Te ajut să înveți să stai pe propriile picioare. Te ajut prin a nu mai permite asta." A început să plângă și fiecare instinct din mine țipa să cedez, să repar, să-i fac durerea să dispară. Dar am rămas fermă. „Te iubesc," am spus. „Dar nu voi mai face asta." Mi-a închis. Pentru un moment am stat acolo simțindu-mă rău, întrebându-mă dacă tocmai distrusesem puținul progres pe care îl făcusem. Dar apoi m-am gândit la cuvintele dr. Ionescu. Nu poți salva oamenii de la propriile lor alegeri. Poți doar să te salvezi pe tine. În acea seară Lidia a venit și am stat pe scara de incendiu, ceva ce începuserăm să facem în serile frumoase. I-am povestit ce s-a întâmplat. M-a strâns de mână. „Ai făcut ce trebuie," a spus ea. „Nu se simte întotdeauna bine, dar este corect." În săptămânile următoare nu am mai auzit de la Ana. Am văzut pe rețelele de socializare că vânduseră casa din Dorobanți și se mutaseră într-un loc mai mic din Berceni. Ceasul lui Andrei dispăruse din fotografii. Păreau stresați, dar se descurcau. Și am realizat ceva important. Erau capabili să-și gestioneze propriile probleme. Doar că nu fuseseră nevoiți niciodată, pentru că eu întotdeauna intervenisem să-i salvez. În acest timp, m-am aruncat în noua mea viață cu o fervoare care m-a surprins. Am făcut o excursie de weekend în zona Brașovului cu Lidia și alte 2 femei de la cursul nostru de pictură. Am stat la o mică pensiune, am făcut drumeții prin pădurile de toamnă, am pictat peisaje, am băut vin lângă șemineu. Am râs mai mult în acel weekend decât în tot anul precedent. M-am simțit din nou tânără, sau poate nu tânără, dar vie într-un mod pe care uitasem că este posibil. Am început să-mi gestionez și finanțele mai activ. M-am întâlnit regulat cu consultantul meu, am învățat despre diversificarea portofoliului, am făcut chiar și niște investiții inteligente care mi-au crescut semnificativ valoarea netă. Banii pe care îi dădeam Anei și lui Andrei lucrau acum pentru mine, creșteau, creau siguranță pentru viitorul meu. Am deschis un cont separat pentru călătorii și am început să planific o excursie în Italia, ceva la care visasem întotdeauna, dar nu-mi permisesem niciodată. Într-o seară la sfârșitul lui octombrie, la aproape 6 luni după incidentul cu ceaiul, a bătut cineva la ușa mea. Era Ana, dar arăta diferit. Mai matură, mai ancorată în realitate.
Nu plângea sau cerea. Doar a întrebat dacă putem vorbi. Am lăsat-o să intre și am făcut ceai adevărat de data asta, nu de detox, doar un ceai negru bun cu miere. Mi-a spus că ea și Andrei s-au separat, că criza financiară i-a forțat să confrunte multe probleme în căsnicia lor, probleme care fuseseră acolo de la început, dar pe care banii le mascau. Se mutase în propriul ei apartament în alt cartier, lucra cu normă întreagă pentru prima dată în ani. Arăta obosită, dar era ceva în ochii ei ce nu mai văzusem înainte. Putere. Nu-ți cer nimic, a spus ea. Voiam doar să știi că ai avut dreptate. Despre tot. Te-am folosit. L-am lăsat pe Andrei să te folosească. Și mi-e rușine de cum te-am tratat. Am simțit cum mi se umplu ochii de lacrimi. Mulțumesc că ai spus asta, am spus eu. Am vorbit ore în șir în acea noapte, am vorbit cu adevărat, așa cum nu o mai făcusem de când era adolescentă. Mi-a povestit despre terapia ei, despre lucrurile pe care le învăța despre ea însăși. A vorbit despre copilăria ei, cum uneori mă resentise pentru că munceam atât de mult, pentru că nu eram ca alte mame, și cum dusese acel resentiment în maturitate, fără măcar să-și dea seama. Și-a cerut scuze pentru e-mail-uri, pentru lucrurile crude pe care le spusese, pentru că mă luase de bună. Mi-am cerut și eu scuze, pentru că nu am stabilit limite mai devreme, pentru că am încercat să-i cumpăr dragostea în loc să cer respectul pe care îl meritam. Am plâns amândouă, dar au fost lacrimi diferite, lacrimi curățitoare, genul care spală rănile vechi și face loc pentru ceva nou. Din acea noapte, relația noastră a început să se schimbe. Încet, cu grijă, am reconstruit-o pe o fundație de onestitate și respect. Ana a început să mă sune regulat, nu pentru a cere bani, ci doar pentru a vorbi. M-a invitat la noul ei apartament, o garsonieră mică, dar curată și a ei. Am luat cina împreună, doar noi două, și s-a simțit ușor și natural, ca și cum aș fi redescoperit pe cineva pe care îl pierdusem. Nu mi-a mai cerut niciodată bani. Când avea probleme, le rezolva singură sau cerea sfaturi, nu bani. Am privit-o cum devine cineva de care puteam fi mândră, cineva puternic și independent. Și am crescut și eu, devenind cineva care se prețuiește, care își cunoaște valoarea, care înțelege că dragostea fără respect este doar un alt cuvânt pentru exploatare. Răsturnarea finală de situație a venit în decembrie, la aproape un an de la acea duminică teribilă. Răsfoiam prin dosare vechi, organizându-mi documentele, când am găsit o înregistrare vocală pe telefon de care uitasem. Era de acum 2 ani, un apel din buzunar de pe telefonul Anei în timpul unei conversații între ea și Andrei. O salvasem cu intenția de a o șterge mai târziu, dar uitasem. Aproape am șters-o atunci, dar ceva m-a făcut să ascult. Vocile lor se auzeau clar. Vorbeau despre mine, plănuind cum să obțină mai mulți bani de la mine pentru un avans la o casă la mare. Andrei spunea, trebuie să o facem să creadă că ne chinuim. Exagerează cu facturile, cu stresul. Va ceda ca întotdeauna. Ana râsese și spusese, e atât de disperată să fie necesară. E aproape prea ușor. Am stat acolo ascultându-mi fiica și soțul ei complotând împotriva mea și am simțit ceva remarcabil. Nimic. Nici o durere, nici o furie, nici o surpriză. Doar o tristețe îndepărtată pentru cine fusesem, femeia care ar fi fost distrusă de asta. Dar nu mai eram acea femeie. Făcusem deja munca grea de a renunța, de a construi o viață care nu se învârtea în jurul aprobării lor. Această înregistrare era doar o confirmare a ceea ce știam și acceptasem deja. Am șters-o și m-am întors la împachetat pentru călătoria mea în Italia. Plecam în 2 săptămâni, o călătorie de o lună prin Toscana și Roma cu Lidia și alte 2 prietene. Valiza mea era deja pe jumătate făcută, stând deschisă pe patul meu ca o promisiune a aventurilor ce urmau. Când i-am spus Anei despre călătorie la următoarea noastră cină, a fost sincer fericită pentru mine. E uimitor, mamă, a spus ea, cu ochii strălucind. Meriți asta. Spune-mi totul despre unde te duci. Am petrecut seara uitându-ne la hărți și ghiduri, planificându-mi itinerariul. Se simțea atât de normal, atât de sănătos, această nouă versiune a noastră. Vechea Ana ar fi fost geloasă sau disprețuitoare. Această Ana era de susținere și interesată.
Schimbarea reală, învățasem, se întâmplă încet și în tăcere, nu în gesturi grandioase, ci în mici momente de conexiune autentică. Italia a fost tot ce am visat și mai mult. Am rătăcit pe străzi vechi, unde pietrele de caldarâm fuseseră netezite de secole de pași, am mâncat paste proaspete care se topeau în gură, am băut vin care avea gust de soare și pământ. Am pictat acuarele cu arhitectură renascentistă, încercând să surprind lumina aurie care scălda totul într-o strălucire caldă. Culorile erau diferite aici, mai bogate cumva, mai saturate. Ocrul și teracota clădirilor, verdele profund al chiparoșilor, albastrul strălucitor al cerului mediteranean. În Toscana, am stat la o mică vilă înconjurată de podgorii. Mă trezeam în fiecare dimineață la sunetul clopotelor bisericii și al cântecului păsărilor. Luam micul dejun pe o terasă cu vedere la dealuri ondulate care se întindeau până la orizont. Am învățat să fac paste proaspete de la o bunică italiană pe nume Rosa, care nu vorbea engleză, dar comunica perfect prin zâmbete și gesturi. Mi-a arătat cum să rulez aluatul, cum să-l tai exact cum trebuie, și când în sfârșit am reușit perfect, m-a pupat pe ambii obraji și mi-a spus, brava! În Florența, am stat în fața statuii David a lui Michelangelo și am plâns, copleșită de frumusețea ei, de umanitatea pură capturată în marmură, de faptul că eram acolo, că îmi dădusem acest cadou. Statuia se înălța deasupra mea, perfectă și puternică, și m-am gândit cât timp îi luase lui Michelangelo să o creeze, câtă răbdare, viziune și credință în propria sa valoare. În Veneția, Lidia și cu mine ne-am rătăcit fără speranță pe străduțele întortocheate și am ajuns să râdem isteric când am ieșit la același pod pe care îl trecusem cu o oră înainte. Ne-am plimbat cu gondola la apus, apa reflectând roz și auriu, și pentru o dată nu m-am simțit jenată să fiu turistă, să fiu cineva care își permitea să experimenteze bucuria. În Roma, am aruncat o monedă în fontana di Trevi și mi-am pus o dorință. Nu ca Ana să se schimbe, nu ca relația noastră să se vindece, ci pur și simplu pentru curajul de a continua să mă aleg pe mine. Fântâna era magnifică, apa căzând în cascade peste sculpturi baroce, turiști înghesuindu-se în jur cu camere și dorințe proprii. Am închis ochii, am simțit moneda părăsindu-mi mâna, am auzit stropitul când s-a alăturat miilor de altele de pe fundul bazinului și am simțit ceva așezându-se în pieptul meu. Pace, acceptare, speranță pentru un viitor pe care mi-l construiam singură. Lidia și cu mine am râs până am plâns, ne-am rătăcit în Veneția. Am dansat într-o piață din Florența în timp ce muzicanții de stradă cântau. M-am simțit liberă într-un mod pe care nu-l mai experimentasem, nu doar liberă de cererile Anei și ale lui Andrei, ci liberă de propria mea nevoie de a fi necesară, de propria mea teamă de a fi singură. Într-o seară, stând pe o terasă cu vedere la Forumul Roman, în timp ce soarele apunea în dâre de portocaliu și auriu, m-am gândit la anul trecut. La femeia care fusesem și la femeia care devenisem, la ceaiul care fusese cumva catalizatorul pentru tot, acele 4 cuvinte care tăiaseră prin ani de negare. Doar porcii beau așa ceva. Cum o cruzime atât de mică îmi spărsese în cele din urmă apărările și mă forțase să văd adevărul. M-am gândit la activele mele, la valoarea mea netă, la averea pe care o construisem prin ani de investiții atente și economii. Bani pe care aproape îi dădusem unor oameni care mă vedeau ca pe nimic mai mult decât un cont bancar. Acea avere era acum a mea, asigurându-mi viitorul, finanțându-mi visele, dovada că mă prețuiam suficient pentru a proteja ceea ce muncisem atât de greu să construiesc. Acțiunile, economiile, bitcoinul care în cele din urmă dăduse roade, toate reprezentau nu doar securitate financiară, ci și respect de sine. Când m-am întors la București în ianuarie, Ana m-a luat de la aeroportul Otopeni. M-a îmbrățișat strâns și a spus: "Mi-a fost dor de tine, mamă." Am condus înapoi la apartamentul meu și m-a ajutat să-mi duc bagajele sus. A rămas la cină, paste rămase pe care le adusesem în valiză și ne-am uitat prin fotografiile mele, eu povestind despre tot ce văzusem și făcusem. Când pleca, s-a întors la ușă și a spus: "Sunt foarte mândră de tine. Știi? Pentru tot ce ai făcut în ultimul an. Pentru că mi te-ai opus.
Aveam nevoie de asta, chiar dacă nu știam la momentul respectiv. Am îmbrățișat-o, această fiică complicată a mea, și am simțit dragoste autentică fără disperare, fără nevoia de a mă agăța prea strâns. Avea propria ei viață acum și eu o aveam pe a mea și cumva asta făcea loc pentru ca o relație reală să crească. În acea noapte, am stat la fereastra mea cu un pahar de vin, privind luminile Bucureștiului pe care îl numeam acasă de atât de mult timp. Apartamentul meu era cald și confortabil, decorat exact cum îmi plăcea. Materialele mele de pictură stăteau în colț, așteptând următoarea mea sesiune. Valiza mea, acum despachetată, conținea suveniruri și amintiri ale unei călătorii pe care credeam că nu o voi face niciodată. Contul meu bancar era sănătos, în creștere, al meu să-l folosesc cum voiam. M-am gândit la acea dimineață de acum un an, când auzisem acele cuvinte crude despre ceai. Cum spulberaseră ceva în mine, dar și eliberaseră ceva. Cum cel mai rău moment al relației mele cu fiica mea devenise începutul la ceva mai bun, ceva onest și real. Călătoria mă învățase că dragostea nu ar trebui să te coste niciodată demnitatea. Că familia nu dă nimănui dreptul de a te exploata sau diminua. Că a spune nu este egoist, este necesar. Că nu poți controla cum te tratează alții, dar poți controla dacă accepți. Că uneori cel mai iubitor lucru pe care îl poți face pentru cineva este să-l lași să experimenteze consecințele propriilor alegeri. Că nu ești niciodată prea bătrân pentru a o lua de la capăt, pentru a-ți revendica viața, pentru a te alege pe tine. Am ridicat paharul la fereastră, la luminile orașului, la femeia care devenisem. Noroc pentru noile începuturi, am șoptit. Noroc pentru cunoașterea valorii mele. Noroc pentru a nu mă mai mulțumi niciodată cu firimituri. A doua zi dimineață, m-am trezit cu soarele intrând prin ferestre și un mesaj de la Lidia invitându-mă la micul dejun. M-am îmbrăcat într-una din ținutele mele noi, cele care mă făceau să mă simt din nou eu însămi, și am ieșit în dimineața rece de ianuarie cu un zâmbet pe față. Viața mea nu era perfectă. Ana și cu mine încă aveam de lucru, încredere de reconstruit, limite de menținut. Dar era a mea. În sfârșit, complet, cu bucuria mea. Și asta a făcut toată diferența. Ați trăit vreodată? Sau cunoașteți pe cineva care a trăit ceva asemănător? Împărtășiți-vă povestea în comentarii. Și dacă acest lucru a rezonat cu voi, vă rog să dați like și să vă abonați pentru ca acest mesaj să ajungă la cineva care are nevoie să-l audă.